Alo, bună ziua, am revenit. Alina Staicu, curator vizual contact, vă repet, conversația este înregistrată. Vroiam să vă pun întrebări în legătură cu proiectul Muian Street Art. În 29 septembrie, domnul Miloia a vizitat Galeria Oape și domnul Gui, domnul galerist, a avut un schimb de replici cu dumnealui, printre care îmi cer scuze, citez, conversația înregistrată s-a terminat cu lasă-mă Baco, că știu eu câtă pula ai sub tu, Eminescu, Colegiul Național Eminescu, știu de care mi-ești. Dar cine e chestia asta? Poftiți? Cine vorbește în halul ăsta? Domnul galerist de la Galeria Oape. E capul meu. După aceea, în interviu și-a asumat și-a cerut scuze, dar întrebarea mea este dacă atitudinea reprezintă și UAP-ul, având în vedere că s-a petrecut în incinta Galeriei Oape. Păi da, una e una, alta e alta. Adică o ieșire de un prost cum se reprezinte o Uniune întreagă. Asta ar fi chiar și bună. Dar acum am să trec pe acolo să văd despre ce este vorba, că nici n-am știut de incident și de... Bun. Deci, În legătură... capul meu. Păi, în orice caz, mâine nu are ce căuta postura, e clar. Vreau să vă întreb și în legătură de proiect, dacă Uniunea Artiștilor Plastici, cel puțin filiala Oradea, are o atitudine anume față de proiectul respectiv, cu Dar stensilurile. nu știm despre ce este vorba. Deci, domnul... Înțelegeți? Deci, păi, în chestii, când dacă este un proiect sau ceva, trebuie să fie în față totuși conducerea Uniunii. Un colectiv de conducere, care, mă rog, e nu un simplu galerist care vinde și un vânzător care, cum să spun, până reprezintă Uniunea acolo. Înțelegeți? Înțeleg. Deci domnul respectiv, că eu nu-l cunosc. Dumnealui este cel care are grijă de... Avem telefoane, avem un angajat la Uniune care ține legătura cu publicul, cu, mă rog. Da, despre dumnealui este vorba. Ulterior a spus că este o atitudine personală. Deci dumneavoastră nu știți despre proiect? Nu, Este proiectul în nu care... știu ce s-a întâmplat nici treaba asta, nici de proiect, nu știu de nimic. Proiectul este proiect în care domnul Miloia a aplicat stensiluri pe o grămadă din clădirile Oradei, inclusiv pe ușa UAP-ului, și care a fost șters ulterior, dar aceasta a fost reacția domnului Gui, cel care are grijă de galerie și cel care se află acolo în permanență. Asta, domnule, e un tip mai tânăr, cu ochelari, cu... Da. Dar la oricum, bine, atitudinea colegului meu nu e nici de, mă rog, nu avea ce să ajute. Dar nici treaba aia de a pica pe toate clădirile de monument, că am mai văzut acum, nu știu cam despre ce. Da. Mă rog, treaba lui fiecare face ce vrea, dacă are permisiunea, eu știu, a organelor tutelare, a primăriei să dea cu grafiti pe toate monumentele de arhitectură, treaba lui. Bun, deci nu... Privește, dar de acolo și până la Jignei, parcă totul mi se pare o cale cam lungă. Bun, Cam asta. practic se vor lua măsuri pentru a nu se repeta un astfel Bineînțeles. de... În moment că, nu știu dacă nu a fost coleg sau ce știu, ceva de genul ăsta, habar, că acum parcă știu pe individul respectiv. Știu de alam, știu de... Deci nu este o atitudine... Nu este o atitudine... Și o să mă interesez să văd despre ce fac. Înțeleg că nu este o atitudine pe care și-o asumă UAP-ul vis-a-vis de homosexualitate sau vis-a-vis de proiect. Asta e și culmea. O să rezolvi o treabă și... Iarăși, vreau să vă întreb, domnul Gui a afirmat că și dacă ar fi venit Dali să picteze ceva pe ușa Galeriei UAP, nu ar fi fost admis. Sunteți de acord? Păi, acum asta nu nu știu dacă se pune problema așa, dar sunt niște, dom'le, ca să pidem de oricine pe o chestie,
știu dacă ar veni, dar hai să fim serioși acum, dar nu așa se pune problema. Deci, pentru oricine ar fi, totuși trebuie o... Nu, când mă duc eu știu, oriunde să mă pus să pictez sau să fac niște chestii, nu se poate. Deci nu sunteți... Trebuie un program, îți trebuie o aprobare, îți trebuie niște chestii normale. Bun. Vreau să vă întreb, știți că practic caracterul esențial al ceea ce înseamnă street art este acest caracter ilicit, ilegal, cumva, pe ascuns. Cu alte cuvinte, nu sunteți de acord. Păi acum chiar așa, iurea, adică eu nu sunt de acord să faci chestii de genul ăsta pe orice fel de clădire, și dacă e monument, și dacă, nu știu, nu să fac chestii de. Adică eu cu chestii de genul ăsta au totuși pentru mine anumite limite. Bun, mulțumesc mult. Și eu știu să faci pe un baroc, pe un secesion, pe un neoclasic sau pe orice clădire, monument să te-a pus să... Mi se pare chiar o manifestare artistică de lăudat. Bun, eu asta am vrut... Faci eu alte ceva sau mă știu eu, dar nu faci o treabă distrugând altceva. Bun, eu am vrut să știu poziția dumneavoastră pentru documentarea proiectului, deci totul apare imparțial și vă mulțumesc mult pentru timpul acordat. Nicio problemă, dar vă spun, deci orice manifestare artistică este foarte bine. Dar tot și ilicit. Bun, ilicit pot să facă multe nebunii în pe lumea asta, nicio problemă. Dar nu sunt de acord să faci pe orice clădire și pe oriunde spune în cap. Nu știu dacă dumneavoastră vă place să vezi un monument de arhitectură mâzgălit cu tot felul de chestii. Bun. Înțelegeți ce vreau. Înțeleg. Mulțumesc mult de tot. Mulțumesc mult. Plăcere. La revedere. Rămână.